Vă salut! Astăzi din bucătărie, pentru că m-am apucat de gătit și m-am gândit că nu ar fi o idee rea să și înregistrez video modul de preparare al rețetei de astăzi și astfel voi să o puteți vizualiza mai ușor. Ce vom pregăti astăzi? Pentru că suntem în perioada postului, ceva rapid, ușor, cu ingrediente puține, accesibile, respectiv mâncărică de ciuperci cu legume. Și cu ce să începem? Cu ingredientele. După cum vă spuneam, o să vă prezint ingredientele. Ce avem noi nevoie pentru această mâncărică de ciuperci? Avem nevoie de 500 de grame de ciuperci, șampinioni proaspete, dacă se poate, pe care le-am tăiat fideluțe, cu tot cu coajă, le-am spălat foarte, foarte bine și cu tot cu codiță. Avem nevoie de 2 ardei grași, eu am folosit unul roșu și unul portocaliu, 2 cepe, una roșie, una albă, dar puteți folosi și doar albe, un morcov răzuit, aproximativ 2 linguri de suc de roșii, cum doriți noastră, o lingură de boia, de ardei dulce și evident puțin ulei în care vom căli puțin legumele. Sare, piper, condimentele pe care voi le doriți se pot pune după gust și după preferințe. Bun, așadar să trecem la treabă. Așadar procesul continuă. Ce facem prima oară? Călim ceapa cu ardei și cu morcovul, foarte puțin, câteva minute, după care o să adăugăm și restul ingredientelor, respectiv ciupercile, sosul de roșii, boiaua și vom lăsa la foc mic, înăbușit, cu capacul pus. Atenție, nu adăugăm apă, le lăsăm să se înăbușească în sucul lor propriu. După cum vă spuneam, adăugăm și ciupercile și restul ingredientelor și lăsăm la înăbușit cu capacul pus preț de circa 10 minute sau până vă dați seama că ciupercile sunt moi, așa cum vă doriți și cum vă este pe plac. La final adăugăm condimentele dorite și revenim cu rezultatul. La final, în farfurie, mâncărica noastră arată minunat, este delicioasă, ușor de făcut. Vă recomand cu mare drag. Poate fi gătită și ca și garnitură. Acum eu am făcut-o ca și mâncărică de post, dar fără nicio problemă o puteți servi lângă o fripturică sau orice este pe placul dumneavoastră. Eu vă mulțumesc că ați urmărit rețeta mea și sper că v-a făcut plăcere. Pe curând!